Mă aflu aici pentru că am fost invitat de colegi pentru a participa la o conferință legată de domeniul energiei. Cred că discuțiile în mod firesc vor fi lărgite pentru că energia ca domeniu trebuie încadrată într-un model economic național. Un model economic care să folosească avantajele comparative ale României. Un model economic care să orienteze și spre capitalul autohton, nu numai pentru încurajarea investițiilor străine, dar și creșterea încrederii pentru investițiile autohtone. Un model economic care să creeze locuri de muncă. Toate aceste lucruri vor fi dezbătute în această conferință. Sunt convins că vom avea cu toții de câștigat. Cât de important este o energie independentă în contextul actual cu Ucraina și cu tot scandalul între Rusia, Ucraina și Turcia? Bun, cum vedeți, în contextul acesta, nu numai regional, dar și global, se vorbește din ce în ce mai mult de securitate energetică, mai puțin de independență energetică. România trebuie să-și fixeze ca obiectiv strategic consolidarea acestei securități energetice prin realizarea unui mix energetic optim, echilibrat, prin extinderea interconectărilor, creșterea investițiilor în domeniul energiei și utilizarea de tehnologii din ce în ce mai performante. Vorbim de mai multe domenii sau subdomenii în domeniul energiei, în funcție de resursele naturale despre care discutăm și cred că pentru fiecare deja sunt soluții care pot fi armonizate într-o politică pe termen lung și predictibilă. Vreau să vă întreb dacă aveți cunoștință despre neînțelegerile dintre vechii pedeliști și liberali legate de stingerea datoriilor, sedii în care unii nu mai vor să intre, alții nu mai vor să iasă. Trebuie să facem o distinție între neînțelegeri și discuții firești într-un partid atât de mare cum este Partidul Național Liberal. Sunt convins că peste tot se vor găsi soluții. De altfel, subliniez faptul că Partidul Național Liberal a adoptat o hotărâre foarte importantă, transparentă, cu valoare de exemplu, cred eu, pentru politica din România, și anume de a trece la plata datoriilor istorice ale partidului prin efort comun al tuturor colegilor, al filialelor. Cred că este un exemplu de onorabilitate și de transparență în sistemul politic, care ar fi bine să-l ia și alții. Ați reușit să-i convingeți pe foștii dumneavoastră colegi să fie de acord cu plata acestor datorii? Dar este o soluție care s-a discutat, nu numai la centru, ci și în filiale. Până la urmă e vorba de contractori care au furnizat servicii partidului și e normal să onorezi facturile, așa este corect. Și legat de sedii, știți că a fost și cu Modrogan o discuție că nu mai vor să vină acolo? Nu a fost până în punctul acela și, din câte am înțeles recent, eu am plecat de o zi la București, s-au găsit soluții și lucrurile vor intra normal. Unul dintre domeniile cu care noi ne ocupăm sunt studiile de securitate. Pentru cei care nu știu, Universitatea Babeș-Bolyai are un program de licență, un program de masterat în studii de securitate. Sigur că toată lumea, când a avut de studii de securitate, se gândește probabil la vechea securitate, dar nu e nici pe departe vorba de asta. Și mai mult decât atât, toată lumea confundă studiile de securitate cu studiile de intelligence. Ele sunt și studii de inteligență, dar securitatea privește efectiv substanța, să spunem, existenței noastre. Securitatea, într-o definiție simplă, înseamnă lipsa de amenințare. Și de aceea, astăzi, e un prilej excelent de a avea o dezbatere cu participanți foarte cunoscuți în domeniu, pentru că noi ne-am dorit să participe cei care sunt realmente profesioniști ai domeniului, mediul civil, din care facem parte și noi, mediul academic, și sigur și oameni politici, dacă vreți. Acum, întâmplarea fericită face că eu am inițiat această dezbatere împreună cu domnul deputat Lucian Bode, care este în dublă calitate aici, și de deputat și de doctorant al Școlii Doctorale de Relații Internaționale și Studii de Securitate și care pregătește o teză chiar pe securitate energetică. Ne bucurăm foarte mult că, sigur, în rândurile noastre se află personalități din București, din Cluj. Salutăm, sigur, prezența aici a domnului Cătălin Predoiu. Salutăm în același timp prezența domnului primar al municipiului Cluj-Napoca, domnul Emil Bo, și salutăm prezența tuturor senatorilor, deputaților, europarlamentarilor de Cluj și nu numai, a tuturor invitațiilor care participă la această dezbatere. Sper să fie un bun început, să fie un succes pentru această întâlnire între mediul academic,
și mediul politic pentru a iniția o dezbatere privind o politică publică de energie în România, care sigur să facă parte dintr-un proiect mai complet de ceea ce privește posibil, sigur, o politică publică de securitate energetică în România. Eu vă mulțumesc, vă doresc tuturor o seară foarte plăcută și sper într-o dezbatere profundă. Mulțumesc! Am structurat în felul acesta întâlnirea din seara asta. Pentru câte 2-3 minute cel mult voi da cuvântul invitațiilor noștri de bază, cei care, din punctul meu de vedere, contribuie la elaborarea unei strategii energetice pentru România, mă gândesc pentru viitor. După care vom avea 2 expuneri, nu foarte lungi, care au menirea de a stârni interesul dumneavoastră sub aspectul dezbaterii. De aceea voi da cuvântul mai întâi domnului Lucian Bode pentru cuvântul de întâmpinare. Vă mulțumesc! Bună seara tuturor! Mă simt onorat să fiu alături de dumneavoastră în această seară, în acest cadru elegant și totodată în această audiență distinsă. Mulțumirile mele de început se adresează organizatorilor Școlii Doctorale de Securitate, de Relații Internaționale și Studii de Securitate, pentru că ne dau nouă posibilitatea în această seară, ne oferă această platformă de dezbatere, să venim o parte din echipa Partidului Național Liberal, să prezentăm viziunea noastră în ceea ce privește în domeniul strategic, considerăm noi, pentru economia României, și anume domeniul energetic. Mă bucur de asemenea foarte mult pentru că începem aceste dezbateri pe draftul de program de guvernare, componenta energie, aici, în inima Transilvaniei, la Cluj-Napoca, și sper să fie de bun augur, pentru că ne dorim ca tonul România a lucrului bine făcut să se aplice și asupra definirii drumului pe care țara noastră trebuie să se îndrepte în domeniul energetic. Realitatea este că România, din păcate, a pierdut foarte multe trenuri. Însă, în domeniul energetic, cred că în acest moment este momentul să luăm trenul din mers. România are acum șansa de a-și defini și consolida rolul strategic în regiune. Sper într-o dezbatere reușită, am convingerea, văzând numărul mare de participanți, reprezentanți ai Parlamentului României, primari de orașe, ai marilor orașe din Transilvania, mediu academic, companii, specialiști, tuturor, vă doresc să aveți o seară frumoasă aici la Cluj-Napoca. Îmi doresc, ca urma acestor dezbateri, noi, echipa Partidului Național Liberal, să preluăm ideile dumneavoastră și, bineînțeles, să le implementăm. Vă mulțumesc pentru început și o să rog pe moderatorul dezbaterii noastre să preia cuvântul. Mulțumesc! Și vă mulțumesc, dragă Lucian. Am să-l prezint pe următorul invitat al nostru special din seara aceasta, Mugur Cosmanciuc, fost secretar de stat la Ministerul Mediului, unul din ministerele dragi mie, știu eu de ce, cu care am descoperit astăzi o mulțime de afinități mai mult sentimentale decât profesionale. Te rog să ne adresezi și cuvântul tău. Mulțumesc! Poate la un moment dat descoperim și afinitățile personale ca să rămână cadrul sentimental doar în natura umană. Mulțumesc în primul rând pentru, aș spune, pentru invitație și pentru posibilitatea de a fi coorganizator împreună cu Lucian, împreună cu Școala Doctorală și mulțumesc mult pentru amabilitatea cu care Școala Doctorală a avut această intenție de a găzdui, de a organiza această dezbatere. Și mulțumesc tuturor care sunt astăzi aici, auditorului, distinsului auditor, începând de la domnii primari, de la domnii președinți de Consiliul Județene, parlamentari, deputați, senatori, europarlamentari, foști miniștri, viitori miniștri, tuturor celor care sunt astăzi aici. Mulțumesc și sper că această dezbatere să fie una dintre dezbaterile pe care Partidul Național Liberal le-a lansat sâmbătă, odată cu programul de guvernare supus dezbaterii publice.
Securitatea energetică este un termen pe care foarte mulți dintre noi îl folosim, îl auzim, îl utilizăm, încercăm să îl și definim, însă este foarte important ca această securitate energetică să nu aibă culoare politică din punctul meu de vedere și să fie asumată, adoptată ca un principiu al sloganului România lucrului bine făcut și acest principiu, acest slogan, acest program de guvernare, noi, Partidul Național Liberal, l-am lansat sâmbătă. Încercăm în cadrul acestei dezbateri, în care dumneavoastră vrem să fiți parte activă, noi să fim doar cei care inițiem această dezbatere printr-o scurtă prezentare, să definim motivele, principiile, aspectele principale care pot defini România ca un jucător, ca un actor principal în zonă, în regiune, în acest domeniu, piața de energie. Mai multe o să intervin puțin mai târziu, după ce gazda noastră și gazdele noastre vor face introducerea tuturor invitaților și mai multe vom încerca să dezbatem împreună cu dumneavoastră. Vă mulțumesc! Și eu vă mulțumesc. Cel din urmă, dar nu, adică cel din urmă, dar de fapt poate și cel din tâi de multiplele funcții pe care le-am definit, dar atunci când am gândit să organizăm această întâlnire, nu știam că sâmbătă va fi și lansat și acel program de guvernare. Vine ca o mănușă pentru noi, pentru că este un program a la lung, ceea ce admirăm, din punct de vedere al acribiei profesionale. Domnul Cătălin Predoiu, vă rugăm să ne introduceți dumneavoastră în acest mecanism atât de complex și atât de important nu pentru România, ci pentru întreaga lume, mai ales în ultima vreme. Dați-mi voie întâi să spun că mă bucur din nou să fiu astăzi la Cluj, unul dintre cele mai frumoase orașe din România. Anul acesta capitală europeană a tineretului, cine știe cândva o viitoare capitală culturală după modelul Sibiu. Mă bucur de asemenea să fiu prezent într-o dezbatere de interes pentru întreaga societate românească. Și pentru că o dezbatere de succes înseamnă provocări și întrebări lansate în primul rând către dumneavoastră, către auditori. Am să vă spun că încep această scurtă intervenție lansând trei teme, trei întrebări mari, cadru, care ar putea contribui la structurarea unor soluții și pentru noi care acum finalizăm un proiect de guvernare, dar cred că și pentru oricine este interesat de domeniul economic, domeniul energetic. Energetica nu poate fi ruptă de cel puțin două subiecte conexe, un model economic care să încadreze și o politică fiscală care să o încurajeze. Cred că suntem azi aici într-un spațiu al frumos și mi-am adus aminte de vorbele unui deputat grec, dacă nu mă înșel, care spunea că politica este o artă a binelui. Îl parafrazez și spun, sunt convins că politica este o artă a binelui posibil. Încep această dezbatere cu această evocare, pentru că în prezent asistăm, după părerea mea, în spațiul public alocat dezbaterilor economice, la o falsă problemă. Respectiv, dacă economia românească, așa cum este ea astăzi, trebuie stimulată rapid prin politici de relaxare fiscală, și cine e mai vrednic, cine e mai rapid să le pună în operă. Asta ar fi o prima provocare pe care o adresez. A doua este ce fel de model economic ar trebui să gândim pentru România în următorii 10-20 de ani, mai mult. Și în fine, cum încadrăm energetica în acest model economic românesc. Nu am pretenția că epuizez toate cele trei lucruri, și lansez ca să căutăm răspunsuri, dar câteva considerații o să-mi iau libertatea să fac pe toate trei subiecte. Cred că prima întrebare este o falsă problemă. Și, din păcate, opinia publică în ultimele 2-3 săptămâni, în urma unei inițiative aparent tehnice, aparent economice, de fapt, și politicianiste, este cantonată în această dilemă aproape hamletiană, ce să relaxăm mai întâi.
Ce taxă să scădem mai mult? Care ar fi panaceul pentru relansarea economiei române? Din cadrul lucrului vreau să spun că refuz să intru într-o astfel de capcană. Pentru că, de fapt, ceea ce este important astăzi pentru economia românească este să ducem până la capăt reformele structurale, care înseamnă reforma companiilor de stat, atât sub aspectul managementului, cât și sub aspectul alieratelor, care, din nou, sunt foarte importante și regretează de pierdere. Să îmbunătățim colectarea în materie de TVA, pe ultimul loc în Europa. Să îmbunătățim combaterea evaziunii fiscale, încă importantă, pentru că nu se intră în zone cu evaziune fiscală substanțială, rămâne de văzut de ce. Să îmbunătățim performanța administrației, în special administrației fiscale, să-i dăm o nouă mentalitate care să o împingă la eficiență și nu la închiderea afacerilor profitabile care au accidente de parcurs. Să informatizăm această administrație și să ducem la capăt obligații pe care ne-am luat cu privire la stabilitatea macroeconomică, la stabilitatea financiară bugetară. Cred că un guvern responsabil astăzi trebuie să facă în acest moment să dea un semnal clar piețelor că înțelege un adevăr foarte simplu. Principalul atut al economiei noastre naționale azi este faptul că beneficiază de o stabilitate financiară, bugetară și macroeconomică câștigată cu greu, câștigată prin măsuri dificile, măsuri care au însemnat costuri politice, câștigată pentru și în folosul operatorilor economici și al cetățenilor. Deci cred că aceasta este prima abordare pe care trebuie să o avem un guvern responsabil. De asemenea, cred că trebuie să dăm un semnal clar că înțelegem să mergem în parteneriat cu cei care împreună cu noi ne-au ajutat să echilibrăm această economie în momente foarte grele, Comisia Europeană, Banca Mondială, Fondul Monetar Internațional, și să dăm un semnal clar piețelor că nu ne aventurăm fără să pregătim economia pentru viitoare măsuri de relaxare fiscală. Sigur că, în teorie, toate aceste măsuri încurajează antreprenoriatul, încurajează investițiile, dar tot teoria arată și practica de asemenea că astfel de măsuri luate fără o pregătire și a administrației, dar și a mediului de afaceri, fără o sanitizare a finanțelor țării și a aparatului care se ocupă de finanțele țării, înseamnă risc. Și iată că primul semnal clar, indubitabil, care a venit în urma unor declarații hazardate, și de premierul în exercițiu și de ministrul de finanțe în exercițiu, cu privire la iluzii de ordin fiscal, a venit de la Comisia Europeană, care a deschis pentru România o procedură de monitorizare cu privire la riscurile de dezechilibru fiscal bugetar. Ceea ce este foarte grav în sine. E foarte grav pentru că dă un semnal prost piețelor. Și investitorii de acum se vor gândi de două ori dacă mai cumpără obligațiuni românești pentru a refinanța bugetul. Dacă le mai cumpără la acele randamente bune pe care România le-a dobândit între timp, dacă mai vin să facă investiții directe, dacă nu se așteaptă și în viitor la altfel de măsuri bruște, de tangaj, luate, de fapt, sub presiunea unui joc politic democratic. Ori, credeam că am depășit acest moment în care ne jucăm cu economia ca să prezervăm interese politice de moment. Au căzut două guverne și s-a plătit un cost politic mare pe această linie, care în mod deformat este, din păcate, prezentat astăzi de opinie. Acele echilibre câștigate greu trebuie păstrate. Și abia după ce, încă o dată, terminăm ce avem de făcut și în domeniul companiilor de stat, și în domeniul administrației, și în domeniul colectării,
Și în domeniul atragerii fondurilor europene, putem să spunem, ne gândim și la o relaxare fiscală. De aceea, în programul pe care l-am propus, am prevăzut două etape mari. O primă etapă în care să ne ocupăm responsabili de aceste teme restante din ultimii ani și o a doua etapă de trecere la o politică moderată, discutată cu mediul de afaceri, discutată cu partenerii noștri, discutată cu piețele pentru a nu le bulversa, de a relaxa fiscal, dacă economia își permite și în momentul în care își permite, pentru că altfel cu astfel de măsură se întoarce în rău, se zice, la un bumerang. Și noi am trecut odată prin acestea în 2008, când toată lumea exulta, când creșterea era la cifre miraculoase, bazată însă pe împrumut, bazată însă pe o dezvoltare a imobiliarului dincolo de ce cerea piața. O creștere care, în urma guvernării 2008, a lăsat 5% deficit bugetar, plus 150.000 de angajați în sistemul bugetar, aveau o treabă, au fost acolo, trezoreria goală, facturi restante de miliarde de euro, și toate astea, într-un moment în care criza economică mondială făcea deja ravagii. Sunt oameni în această sală care știu mai bine despre ce vorbesc și ce provocări au urmat. Să nu mai trecem prin austeritate bugetară, dar pentru asta ne trebuie nouă, acum, responsabilitate. Ori acesta este semnalul de alarmă pe care doresc să-l trag. Să nu devenim irresponsabili cu economia de dragul unor lupte politice. Să nu supralicităm cu măsuri care oricum sunt iluzorii, doar pentru a încurca adversarul politic. Piețele se uită, investitorii se uită și penalizează. Și nu ne penalizează pe noi, politicienii, ci penalizează operatorii economici și, în final, cetățenii. Sigur că, la urma urmelor, și guvernul va avea de suferit. Dar cum se întâmplă de multe ori, trage conoasele nu cine face păcatele, ci cel care vine după. 2. Către ce model economic să ne îndreptăm? După 90 noi n-am avut, practic, un concept economic național, un concept care să valorizeze avantajele noastre. Și asta este prima concluzie pe care, împreună cu colegii, am tras-o în discuțiile pe care le-am avut. Trebuie să fructificăm acele avantaje comparative ale României, începând cu creativitatea, cu resursele naturale, cu poziția geostrategică. Trebuie să creăm un model care să aibă, evident, ca pilot principal, cum spuneam, această stabilitate câștigată de zero. Dar, în același timp, trebuie să venim cu politici de reindustrializare, cu politici de investiții, cu politici de creare a locurilor de muncă, cu politici care să ne garanteze predictibilitate pe termen lung și stabilitate în creșterile pe care le facem. În același timp, trebuie din nou să încurajăm consumul. Industrializarea, reindustrializarea nu trebuie însă făcută haotic, ci trebuie făcută exact în zonele prioritare unde noi putem avea avantaj. Agribusiness, industria alimentară, industria IT și telecomunicații, dezvoltat în continuare sectorul auto, bineînțeles, energetica, vom reveni la ea. Nu văd un model economic de succes pentru România fără a investi mai mulți ani sistematic în infrastructura țării, pe coridoarele, pe politicile de network european. Și atrăgând în felul ăsta banii europeni care nu costă. Altfel, ajungem din nou, cum a ajuns actualul guvern, în aventuri cu tot felul de masterplanuri care nu întrunesc, și știm lucrul ăsta, suportul partenerilor europene, Comisiei în primul rând. Consecința este că banii vor veni mai greu sau trebuie aduși din alte parte. Ori, resurse off-budget nu se găsesc, mai ales într-o regiune, oricum am spune noi, afectată de criza de la răsărit, din Ucraina. Fonduri europene în concordanță cu politici europene de transportul, coridoarele clare, de aceea vorbim de IPCB și nu de
tot felul de fantezii legate de Comandii Brașov. Dar suntem deschiși să discutăm master plan și ideal să avem un acord de master plan, dar dacă e o consultare autentică. A arăta master plan, a spune, uitați, ăsta e master planul, haideți să avem un parteneriat politic transpartinic, ca să ne urmăm la avion la Bruxelles să anunțăm. Asta nu este o abordare serioasă. Și nici asta în jurul mesei și a obține langa cu soluții nerealiste. Soluțiile realiste în infrastructură sunt cele care țin de coridoarele europene, care țin de politica de network european și de bani europeni. Trec foarte scurt la energetică. Înțeleg să deschid la dezbatere de acest domeniu. Colegii mei vor intra și în alte detalii. Mă voi referi strict la un anumit domeniu, la domeniul petrolier, țiței și gaze. Pentru că aș vrea și aici să ne-aduc contribuția la clarificarea unor dileme, dar cât de cât subiecte care sunt confuze la ora asta. Are România sau nu potențial de independență energetică? La ora asta nu se mai vorbește nume de independență energetică. Se vorbește de securitate energetică. Sub aspectul rezervele țiței și gaze, trebuie să uităm încet că am fost o țară bogată în astfel de resurse. România are o producție de 13 ori mai mică decât Norvegia, în extracție. Și de 5 ori mai mică decât Marea Britanie și Olanda, care nu sunt țări de vârf în domeniu, nu sunt țări de tradiție. De ce? Pentru că rezervele noastre, zăcămintele noastre sunt mature, extracția lor costă foarte mult, procesarea costă, sunt fragmentate. Spre exemplu, Petrom exploatează 500, practic 300 de zăcăminte, iar 6 din aceste zăcăminte dau 40% din producția extractivă a Petrom. Romgaz, 112 zăcăminte. Prețul de extracție, randamentul la sondă, randamentul de ce mic, pentru că prețul de extracție este destul de mare. Zăcăminte fiind matur. Ce înseamnă asta? Nu mai spun de Marea Neagră. Ne punem toți speranțele în rezerve de Marea Neagră. E în regulă, dar trebuie să fim conștienți că va mai dura, de-abia la orizontul anilor 2020, înțeleg că s-ar putea trece la exploatare. Iar numai politicile de explorare, operațiune de explorare, costă la Marea Neagră aproximativ 1 miliard de euro. Numai explorare. Deci, înseamnă că noi trebuie să investim aici în câteva lucruri. Tehnologii noi, infrastructură de conectare și de transport, în special la gaze, sunt probleme. Și, nu în ultimul rând, în echipamente petroliere. Cândva România exporta astfel de echipament, cândva învățam pe alții în Orientul Mijlociu cum să sape după petrol și gaze. Astăzi, statisticile arată că firmele care produc astfel de echipamente și care administrează echipamente în producție au scăzut foarte mult. Concluzia, guvernul nu-și poate asuma singur un astfel de efort. Trebuie aici să capacităm și trebuie să învățăm să lucrăm pe baze mutual avantajoase cu mari jucători, care au resurse financiare pentru o astfel de industrie. În consecință, trebuie să gândim un sistem fiscal, în asta înțelegând taxe, dar și deduceri, care să stimuleze explorarea și exploatarea, satisfăcând în același timp, evident, și guvernul care trebuie să primească așa, partea leului din aceste zăcăminte care sunt ale României până la urmă. Și aici, justa măsură, echilibrul, responsabilitatea și seriozitatea pot să rezolve multe probleme. În alte cuvinte, să nu vii la 6 luni după ce trebuia să renegociezi redevențele, să spui că nu o facem pentru că e prea complicat. Mai amânăm un an. Să nu lași să treacă un an și jumătate până să pui în dezbatere publică o strategie energetică națională. Nu vreau să numesc aici cine ce și cum, nu vreau să politizez dezbaterea, dar știu cu toți despre ce. Și trag o concluzie preliminară la toate cele 3 subiecte. În general, România nu duce lipsă de expertiză pe diverse domenii. În general, știm soluțiile, știm ce e de făcut și în energetică, și în agricultură, și în IT.
Sunt foarte multe ONG-uri care se ocupă de politici publice, numai partidele sunt experți care se exprimă extrem de coerent. Diferența care poate fi făcută între rău și bine, între irresponsabilitate și responsabilitate, între a stagna și a semăna neîncredere în economie și a o debloca și a da încredere economiei și cetățenilor, este una singură. Bună guvernanță. Aceasta este diferența pe care noi ne propunem să o facem și prin programul de guvernare înțelegem un instrument al acestei bune guvernanțe, pe care îl dorim clădit în final împreună cu dumneavoastră. Vă mulțumesc!